V-am promis că vă fac un tutorial despre tencuirea unui perete cu tencuială bază Ipsos. Nu mai facem cu furtun de nivel, cu sfoară, cu bolobocuri, nu. Folosim laserul și cu acest laser o să-mi dau seama de grosimea tencuielii pe care o să o aplic. Dar se pare că nu este atât de subțire, însă nici nu este foarte mult. Și ghidași pe care le știți și voi. În timp ce vă uitați, puteți să apăsați și butonul ăla de like, iar dacă vă place conținutul de genul, vă puteți abona și la canal. E gratuit. Și o iau ușor așa de jos în sus. Îl vezi? Da, se vede. Uite, ăla este. Am tras șinele de ghidaj și acum hai să vă arăt cum să încarc. Ionuț, ca de obicei, la mistrie, vă învață cum trebuie să faceți ca să scoateți peretele. Dacă mortarul ăla de multibar nu se lipea, adică la voi mă refer, să știți că ăsta o să se lipească pentru că e lipicios, nu să aveți nicio problemă de genul ăsta. Nu trebuie neapărat să dați, puteți să dați și cu o mistrie mai mică, și cu o gletieră, și cu orice. Important este să-l dați. Și se încarcă, și se încarcă, și se încarcă. Vedeți ce bine dacă s-a dat cu beton contact? E altceva? Face priză, altfel nu? Jos oricum e bine că avem subțire așa, mai până la jumătate. Ne scutește, însă sus e cam multișor. Dacă lăsăm așa, ce părere ai? Model. Are model, mă. Deci cu lavă pe cățeia? Da, le dăm cu pompa. Ia să. Acum se întinde pe ăsta astfel încât să fie deasupra de profil de ghidare. Adică așa, în mare, se face și se dă o față. Și a zis Ionuț, care îți place mai mult, aia mortarul sau asta? Ipsos. Asta. Deci asta îți place ție acum, nu mai... Da, bă. După ce ai învățat o România întreagă cum să te încuiește, că au vizualizări clipurile alea în draci, acum nu mai vrei să mai folosești nisip. Păi e frumos. El te-ai învățat cu din ala și acum. Da, asta este ce vrei, nu poți să te face dacă așa vrei. Continuăm. Ce sună. Pentru cei care ați intrat mai târziu și să comentați că te încuia la bază Ipsos la fel, să știți că asta nu e la fel, asta de ce se vă arăși capul acum. Și asta are fibre și e un pic diferită față de MP75, de ce mai știți voi. Mano, tem și altele. Și uite cum s-a adus o troacă de material. Să chemăm Salaurul să mai facă... Da, să fac micul ăsta. A, Salaurul fiind cine? A? A? Cine e Salaurul? Cred că e eu. Politic. E eu, a? Asta este. Să arătăm și cu dreptarul și apoi mai revenim pe parcurs. Cu dreptarul e stil vietier, așa, cu pana aia, nu? Adică prinde contur. Ai făcut un sfert de perete. Uite așa arată dreptarul ăsta. E stil pan așa. Se trage cu el înclinat. Ia uite.
Uite ce văd. Deci că este ceva, nu? Da, doar că, ce vreau să vă zic, el iese acum, dar o să înceapă să și lucreze. Dacă noi lăsăm așa, el e tras ok, dar într-o oră el începe să mai se lase, mai se denivelează, pentru că n-ai material, se așează. Și de-aia, după ce i-a tras Ionuț așa, continuăm și mai revenim o dată pe el. Să-l mai șpăculim, fie cu un cuțit, fie cu o gletieră, o să vă arătăm cum facem noi. Deci nu îi mai faceți nimic acum, ele moale, începe să intre în priză. Încă o dată ne salvează schela asta de la Brico, de care tot râdeau unii pe Facebook acolo. Da, mai plecăm de eu. Da, e bună, ce... E ce trebuie, la înălțimea ta, așa. Bine, mă. Așa se face, tac, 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 tac. Uite, m-am pus logica eu. A, deci o dai și în de-astea. Păi da, mă, da, prea mult, mult, prea mult. Nici prea să te forțezi, înțelegi? Calmează-te, nu te forțezi. Vem și la pătăi. Eu nu pot să spun o pătă, nu-i problemă. Nu, mă, lasă că este bine așa. Da, mă, deci asta e tehnica. Pac, se întinde ăsta. Se nivelează un pic cu gretirea și apoi se trage cu dreptarul. Și apoi să vă arătăm cum îl facem. Că mai sunt și niște secrete, bineînțeles. Și uite, așa a ieșit jumătatea asta de perete. Am făcut frumos aici, este, uite ce drept. Nu e așa? Ai făcut tu? Sau cine a făcut? Păi cum cine a făcut? Păi cine a făcut jumătatea de perete? Păi noi amândoi, ai făcut tu. Adică eu nu știu să facă. Puteți la treabă și la treabă. Serios, faci? Fii atent, ai stine. Da, mai văzut că e pe stânga și de-aia. Știu că faci, mă, dar eu, mă? Vine un pic mai greu că e pe stânga, de aia. Fii atent aici. Numai tu dai pe serita asta așa. Ia-i, uite, șeful, mă. Am glumit cu tine. Cine a inventat asta? Nu eu? Normal că tu, dacă nu știai, nu mai... Inventai, nu? Un tutorial, dacă nu știi... Să faci chestia respectivă. Auzi, să merge una, n-ai treabă cu tine. Materialul e perfect. Cu schela aia de la Brico? Nu, e la stânga, știi ce? Te vine un pic mai greu pe stânga, mă, de... Hai, lasă-mă, că e bine, oricum, te descurci. Stai liniștit. Îți faci la oră acum material? Îmi faci toată. Normal. Pe cine te-o fac? Te las pe tine la greu acum. Mă, s-a plecat foarte ușor ăsta, deci e... Da. Era mizerabil. Prea mare aici, dar... Eu nu știu, în sus, așa. Mistria, e pe stânga mistria, este? Ai putea să... Mai curețe leacă din cap. Hai să dau ca să și vadă. Da, băiat. Normal dădeam așa, știi, dar hai să dau... Hai de cum vrei tu, că dacă te sucesc. Bine așa. Și să-i dădești dacă mă e completat pe regulă, nu? Da, mai dăm o mână peste dacă e, nu e problemă. Vine ăla. Da, nu e normal, ai cușor aici. Dacă e venit urs, completarea nu-i problemă. No, sau îl chemă pe Ionuț. Nu, domnul Ionuț. Ce zici? Mă trecem pe anul. Cum să nu, mă, nu vezi ce e acolo, hartă. Așa, acum am luat dreptarul. Așa. Dreptarul pară. Ești pregătit să vezi minunea? Da, sigur. Hai mă, că-i meserie aici, ce n-ai pământ. Am mai rămas cu gaură jos, pe care o să fac, chiar meserie cu Daniel. Că nu mai zică nimeni că nu face. Uite, tare pe el. Eu îl puneam în habă, dar tu dai de pe perete, bravo. Uite, ce s-a dat pe perete, dai în habă. Nu știu. Nu, că am mai rămas aici o... Hai, tu lasă așa, că se groa și mai sus. Asta mi-a rămas cu gaură. Hai, că e mai de mod, atât. Deja, uite, acum a început să și lucreze, știi, dar îl simt eu cum să trage de gletie. Îl simți? Aha. Sună și telefonul. Și nu fi. Da, și acum mai venim o dată, bineînțeles, până la mine în sus mai trage, da?
Cam asta este. Aproape gata peretele, ia să vedem. Bă, dar rapid, bă, domnule, deci într-o oră să faci peretele ăsta? În fine, te-am ajutat și eu, ai văzut. A contat ajutorul meu, nu? Cine spune apă în găleți? Nu? Am dat și eu acolo un metru, doi. Contează. Contează. Ce ne face noi dacă nu ne ajutăm unii pe alții aici, nu? Așa, mă. Sus acolo e mai mult de încărcat, într-adevăr. Da, nu-i de speriat așa, doi jumate, acolo, trei, nu? Da. Maxim trei în unele locuri. Chiar acum a început să lucreze asta la uși. Începe să se așează, mai se lasă, mai face denivelări. Nu vă speriați dacă l-ați tras bine și nu rămâne așa, că nu îngheață ăsta. Mai ales dacă sunt grosimi diferite, normal că și apa e eliminată diferit. Ce o să ce pictează eu, nu știu ce frumos face. Blocurile comuniste, mă, nu ziceau ăștia că sunt blocuri bune. Și a făcut Ceaușescu ăsta. A făcut mult față. Uite, mi-au comentat ăștia pe TikTok că ne-a dat Ceaușescu casă, că ne-a dat... Ei sunt atât de limitați la cap încât nu înțeleg că nu le-a dat Ceaușescu. Și cei care au fost după Ceaușescu v-au dat, atunci n-aveau nimica, dar... Am ce frumusesc. Ceaușescule, unde ești, Ceaușescule, să vezi? Ce pereți drept faci eu, nu-s după tine. Unde ești, mă, Ceaușescu de-a? Și așa arată peretele. Acum urmează să-l lăsăm puțin să se odihnească și după aceea o să-i facem finisarea. Noi o să luăm o pauză, voi veți vedea finisarea imediat.